Eu credeam că comportament de genul este normal. Niciodată n-am fost adept de a te calc în cap ca să urc eu mai sus. Trebuia să fim certate și umilite mereu. Uneori oamenii proiectează ce ar face ei pe tine. De când erau doar niște fetițe cu părul prins în coc și ochii mari, sala de gimnastică ritmică le-a fost casă. Acolo au visat, au căzut, s-au ridicat și au devenit cine sunt azi. Sunt analist și gimnastică e parte din mine de la 6 ani. Sunt Cristina și de la 5 ani am ales calea grea, dar frumoasă. Ne-am dedicat zilnic pentru acest sport, ne antrenam de dimineață până seara și în momentele grele doar de iubire și pasiune pentru gimnastică. Nu am cerut niciodată să fiu tratată diferit. Tot ce mi-am dorit e să fac acest sport cu respect pentru mine și pentru competiție corectă. Aceasta nu e doar o poveste despre două gimnaste. E povestea a două surori care au crescut în lumină, dar au fost împinse în întuneric. Pentru că au avut curajul să spună adevărul. În loc de sprijin, au primit tăcere. În loc de explicații, au primit priviri reci și uși închise. Și totuși, nu s-au oprit. Unele flori răsar din întuneric, ca un nufăr din ape tulburi. Adevărul lor a durut, dar ele au ales să-l spună. Am fost exclusă, izolată și umilită. Așteptând o explicație, n-am primit-o niciodată. Chiar dacă am trecut prin această nedreptate, eu nu am renunțat. Oameni care altădată le susțineau, le priveau cu admirație, acum le rănesc cu vorbe grele. Plecați în țara voastră. Sunt precum ploșnițe, putem și fără gimnaste cu dubla Mergeți, cetățenie. doamnelor, cu odrașlele voastre, Ipocriți. unde Mai vedeți cu ochii. Decât asta, nici că am Nu văzut. avem nevoie de voi aici. Am citit fiecare cuvânt, ne-a durut, dar am ales să nu răsunem cu aceeași ură. Și totuși, ele au rămas, nu pentru aplauze, ci pentru că iubesc România. Și poate cei care le-au judecat ar trebui să vadă asta. Veuillez accueillir au cerceau représentant la Roumanie. Annelise, la Olimpiada din Franța, cu tricolorul în suflet, pentru o echipă care, uneori, a uitat să creadă în propriile sale gimnaste. Sportul pentru mine înseamnă pasiune, curaj, muncă și perseverență. Nu ură, ci sprijin necondiționat. Iar Cristina s-a antrenat cu mâna ruptă. Așa arată ambiția, așa arată dragostea pentru sport și pentru România. Și totuși, cel mai greu adversar nu a fost niciodată un exercițiu, ci o boală autoimună, pe care a ales să o înfrunte cu aceeași forță și curaj. Colegele noastre care ne tratau normal, acum ne privesc altfel. Iar noi am rămas aceleași fete care iubesc acest sport din toată inima. Lucrez în continuare la visul meu, cu inima întreagă, chiar dacă a fost frântă.
spune da pentru sport curat, în care toți sportivii sunt auziți, sprijiniți și încurajați. Spune nu discriminări în sport. Nu s-au retras pentru că au obosit. Nu s-au retras pentru că au renunțat. Astăzi nu le mai vedeți pe covorul de gimnastică ritmică. Pentru că cei care ar fi trebuit să le asigure un mediu corect, care să le protejeze visul, le-au închis ușa în față. De ce? Nici azi nu există un răspuns, doar tăcere și jigniri. Dar nimeni nu le poate lua ce poartă în suflet: pasiunea și iubirea pentru acest sport. Vor continua să lupte pentru șansa lor și visează să revină mai puternice ca niciodată.